Știu că n-am zis nimic nou, auzim asta mereu. Gândeam și eu cu voci tare așa, pe înțelesul meu. Acesta este un mesaj public către doamna Maia Sandu și echipa dumneaei. Doamnă președintă, suntem niște susținători ai dumneavoastră, chiar dacă am parodiat și persoane din Partidul PAS și cel mai probabil o să o facem și în continuare. Ni se par sănătoase deciziile pe care le luați și pentru prima dată cred că pot spune că mă mândresc cu asemenea președinte, care, cel puțin mie, mi se pare onest și cerebral. Am făcut această introducere pentru ca să nu credeți cumva că ceea ce urmează să spun vrea să fie o piatră în grădina echipei dumneavoastră, ci din contră. Vrem să ajutăm. Am încercat și noi, atât cât am putut de-a lungul timpului, să comunicăm oamenilor lucrurile pe care noi le considerăm valoroase. Deci vreau să cred că suntem în aceeași barcă și vâslim în aceeași direcție. Am observat o chestie, mai ales în perioada asta de 9 mai, și de aici a venit impulsul acestui mesaj. Am văzut oameni care ziceau: Maia Sandu interzice Panglica pentru că vrea ca noi să ne uităm istoria. Și acum eu am noroc să mă învârt într-un mediu sănătos. Îmi caut informația și încerc să fiu tot timpul la curent cu ce se întâmplă. Dar știți și dumneavoastră că nu suntem toți la fel. Inclusiv noi am încercat să explicăm oamenilor ce anume vrea să însemne această lege și de ce este neapărat să o respectăm. Dar foarte mulți tot nu au înțeles. Aici ajung direct la subiect. Comunicarea. Eu nu sunt de părere că un președinte de țară ar trebui să explice fiecărui cetățean în parte ce, de ce și pentru ce se ia o decizie. Chiar cred că ar lua prea mult timp. Majoritatea au avut încredere în dumneavoastră și echipa când au votat și vreau să cred că ulterior înțeleg că deciziile pe care le luați sunt pentru binele comun. Și totuși trăim în era în care se consumă video. Așa funcționează societatea. Așa funcționează și proiectul nostru și de asta o știm foarte bine. Avem nevoie să ne vorbiți mai des. Am apreciat enorm faptul că ați făcut o ședință cu influencer la un moment dat și cred că a fost o chestie de impact. Dar ar trebui să înțelegeți că și dumneavoastră sunteți un influencer. Un influencer de care cetățenii au nevoie. Oameni consumatori în mare parte de video. Impactul unui video este mult mai mare decât al unei postări scrise și mult mai atractivă pentru omul de rând. Poate părea că un președinte nu ar trebui să se gândească la asta, dar sunt sigur că am avea cu toții de beneficiat dacă ți apărea mai des cu mesaje în fața noastră. Nu voiam să dau exemplul ăsta, dar trebuie. Igor Dodon avea un vlog, Președintele răspunde. Sunt sigur că acest vlog a adus mari beneficii, tocmai pentru că oamenii îl simțeau mai aproape, mai omenesc. Lucrurile pe care le spuneam nu mai țin de mesajul pe care încerc eu să vi-l transmit. Sau un alt exemplu. Primarul schimbă un bec în capitală și din asta se face comunicat. Nu e onest, dar e eficient. Acum imaginați-vă dacă am îmbina onestitatea cu eficiența comunicării. Eu nu suport să aud, ia că o câștigat alegerile, dar n-o făcut nică. Ei habar n-au ce faceți. Vreau să înțelegeți că acest mesaj se adresează la fel de bine tuturor autorităților. Cetățenii nu știu ce faceți. E suficient să ne uităm la ucraineni și să înțelegem ce înseamnă comunicare. Aristovici în fiecare seară pe live, Zelenski postează pe Facebook. Da, e un caz extrem, dar făceau asta și înainte de război. Oamenii vor să știe ce se întâmplă, au nevoie de asta. Iar dacă reușiți să ajungeți la ei, victoria asta poate să dureze. Comunicarea e știință, comunicarea consolidează, comunicarea unește, comunicarea e necesară azi. Iar video, și vorbim statistic acum, e de cel mai mare impact. Lumea e non-stop pe Instagram și TikTok, dar am impresia că autoritățile nu știu că există așa ceva. Apreciem documentele de 50 de foi făcute publice, dar trebuie să realizăm că le citesc doar experții, iar țara noastră nu e plină de experți. Suntem siguri că aveți o echipă de profesioniști care lucrează la acest aspect și chiar cred că au luat în calcul lucrurile astea înainte să le spun eu. Dar cred că acum avem cea mai mare nevoie de asta. Iar dacă în vreun fel vă putem fi de folos, noi o să ajutăm, pentru că scopul nostru, ca și al dumneavoastră, e să dezvoltăm o societate civilizată. Trebuie să facem asta cât încă nu e târziu. Vă pupăm!